Bun, deci la această probă drujba Stihl a câștigat, în sensul că merge mult mai bine, este mult mai ușoară și taie mai repede. Drujba Parkside are un dezavantaj în sensul că lama este mai lungă, merge puțin mai încet și lanțul este puțin uzat, în sensul că este ascuțit, dar l-am ascuțit cu aparatul de ascuțit electric și cumva s-au călit zalele. Deci n-am mai reușit să ascut lanțul cu pila. Am stricat 2 pile pe lanțul respectiv și nu am reușit să-l ascult cum trebuia. Probabil de asta merge puțin mai greu. Dar este destul de puternică și drujba Parkside. Nu zic că nu e ok. Dar dacă ar fi să aleg între Parkside și Stihl, bineînțeles că Stihl câștigă. Cam atât a fost videoclipul. Să vă pun și drujba Parkside aici aproape, să o vedeți. Este ok și drujba aceasta, dar este mult mai grea și nu taie la fel de bine ca și Stihlul. Da, poate fi și din cauza lanțului, nu zic, dar la testul de astăzi a câștigat drujba Stihl. Cam asta a fost videoclipul, sper că v-a plăcut, dați un like dacă v-a plăcut, puteți lăsa un comentariu cu părerea voastră, vă salut!